Partidă dificilă pentru Avântul Reghin în etapa cu numărul 5 a Ligii a 3-a de fotbal Seria 5-a. Ocupanta locului 7 din serie întâlnește vecina de clasament ASF Comuna Recea, sâmbătă 1 octombrie de la ora 15, pe stadionul municipal din Reghin. Cele două formații sunt despărțite în clasament doar de un punct. Urmează un meci foarte important cu echipa din Comuna Recea, o echipă foarte bună care s-a întărit foarte mult în acest campionat. Sper să câștigăm, fiindcă este foarte important acest meci pentru noi. Probleme de lot înaintea partidei sunt? Deocamdată nu. Deocamdată toți băieții sunt valizi. Sperăm să ne revenim după înfrângerea suferită la Juc. La ora meciului de pe municipalul din Reghin va debuta campania inițiată de clubul reghinean împreună cu Lex Aligim, împreună pentru Rebecca. Pentru că ne dorim ca toți copiii să se facă bine, nu doar Rebecca. Ne-am gândit ca sâmbătă la meciul echipei mari de la Avântul. Avântul Reghin, Comuna Recea, se va juca sâmbătă la ora 15 pe stadionul Avântul, unde oamenii vor găsi acolo urne și mai multe detalii pe niște afișe unde vor putea dona bani. Înaintea partidei de sâmbătă, Avântul Reghin ocupă poziția 7-a în clasamentul seriei cu 6 puncte, la 4 lungimi distanță de ocupanta primului loc, Sănătatea Cluj, dar și cu un meci mai puțin disputat.